ceva de eu v-am spus clar, eu și fac. După ce terminăm calea București, o să facem calea Ploiești. Sunt și voci care spun că primăria n-ar trebui să face bani în acoperișul unor proprietăți private și că puteța de căutare a dat lucru pe această temă. Ce le răspunde? Acestea nu pot fi decât niște voci ori răuvoitoare, ori voci care habar n-au despre ce vorbesc. Mi se pare absolut normal ca primăria și Consiliul Local să intervină să ajute cetățenii municipiului Târgoviște atunci când aceștia sunt într-o situație dificilă sau au o problemă. Totul s-a făcut perfect legal, tocmai din acest considerent am convocat Consiliul Local care este suveran în ceea ce privește instituțiile locale. Consiliul Local a aprobat în unanimitate aceste cheltuieli, deci nu este niciun fel de problemă. Este una din puținele dăți și primăria executivă și Consiliul Local au reacționat rapid și la moment fără să rezultate ce aflat într-o situație grea. Există prevederi legale care articolul toate prevederile legale. Există prevederi legale și le-am aplicat la literă.